Dar de ce s-ar certa Giulia cu prietenul ei, Patrick? Asta m-am întrebat și eu. De ce și-ar strica ea relația de prietenie pe care o are cu Patrick deja de atâtea luni bune de zile? Un an de zile. Așa având e în ea. Vedere că... Și eu nu pot să accept. Ea nu e, n-o face cu răutate. Așa e ea. E foarte... Eu am înțeles, dar orice om, cu toată răutatea, cu toată bunătatea, orice om are un scop final și orice om are un drum în viață, că e mai bun, că e mai rău așa cum spui tu sau că așa este el, la un moment dat, orice lucru pe care îl facem, îl facem cu un scop. Care-i scopul ei? Adică, să zicem că este așa cum spui tu, iartă-mă, Giulia, mai răutăcioasă. Ea, cu această răutate a ei, la un moment dat, conștientizează, iată, se vorbește deja despre acest subiect de câteva zile, ea conștientizează că prin aceste discuții există posibilitatea să se îndepărteze, să se strice relația de prietenie pe care o are cu Patrick. Fie ori se oprește, fie încearcă să, nu știu, să lămurească. De ce plângi? Și mă gândesc, care ar fi scopul ei? Adică de ce ar vrea să se strice relațiile? Ei, acum nu mai pot să zic nimic, doamna Andreea, dacă vă... Ia și zi, vorbește, că ai vorbit prost până acum, vorbește și dacă mă încolo... Măi, dar tu de ce plângi și de te victimizezi acum, pentru că Giulia? Atât încerc să mă fac să mă simt prost. Teodor, ați vorbit de înțepături care nu există și voi sunteți mai mult decât conștient de faptul că nu există nicio înțepătură la adresa voastră. Îmi cer scuze, doamna Andreea, poate mi-a... Nu-și cere scuze pe nimic, că mi-a arătat acum, păi că da. Păi acum făceai și acum plângi, pe bune. Gata, atenție la limbaj. Plâng de nervi, doar de asta plâng. Și îmi pentru că eu plâng. Chiar țin la Patrick. Bagă la mijloc mai tare decât... Păi da, pentru că asta e vorba. Păi nu e vorba de Patrick, dar de cine e vorba aici? De cine e vorba aici? Nu e vorba de Patrick. Dacă îți țineai cont de Patrick, deci, ți-am spus de mai multe ori că mă simt înțepat. Trebuia să fiu și o fană a ta, sau care-i problema? Gata, liniștiți-vă. Să fiu fana ta? Ar putea, clar. Despre ce vorbești, măi? Potoliți-vă, gata. De ce vorbești? Doamna Andreea, n-am făcut absolut nimic. Odată n-am înțepat-o cu absolut nimic și mă deranjează foarte tare. Nu mă interesează că o zice Robi, că Robi poate să zică până poi marți, că înțeleg scopul lui Robi. Dar ea, care e scopul să-mi zică viața? Ea mie să plec acasă. Doamne ferește. Să-mi zică ea mie că am înțepat-o când nu i-am zis niciodată nici dă-te mai încolo sau ceva preferitor la Patrick. Și ce motiv aș avea? Că ea e cu Patrick, ea îi ține partea lui Patrick, eu trebuia să o țin lângă mine dacă... Cum a zis ea că sunt de online? De ce te-ai certat fix astăzi când m-a apucat pe cap? Da, mă, sunt geloasă. Păi uite, vezi, normal. Uite, Virginia n-ar veni să-mi zică așa ceva. Uite că-ți găsesc motive dacă vrei să-ți găsesc. E diferență foarte mare. Dacă vrei să-ți găsești, gata. Îți găsesc. Atenție la ton. Liniștiți-vă. Despre ce vorbim? Patrick? Da. În camera roșie ai înțeles ceva din ce ți-a spus Giulia? Da, am înțeles. În mare parte chiar nu vreau să mă bag între ele. Mi se pare că sunt chestii dintre ele. Nu știu dacă are referire la faptul că am pupat-o pe cap. Eu am spus și Giuliei că eu oricum... Păi nu acuz pe nimeni. Giulia a venit și a spus că probabil are legătură cu treaba asta. Eu am spus că și eu am avut niște deranj la un moment dat când îmi tot subliniai că nu te salut în condițiile în care spuneam bună tuturor. Și da, nu mai veneam cei drept să ne luăm în brațe. Acolo m-a deranjat și pe mine că de vreo două ori m-ai pus în situația asta să mă simt iurea că nu te-am mai salutat. Eu n-am ce să zic. E clar că acum comportamentul meu s-a schimbat față de toată lumea. Și Virginia ieri mi-a spus pe foaie că știu că nu știu ce. Urma să vorbesc și cu Virginia despre treaba asta, dar n-am apucat astăzi pe conexiune că a luat o altă întorsătură. Sunt chestii normale pe care sunt conștient că le înțelegi și tu, Giulia. Acum... Păi ți-am reproșat eu că nu mă mai iei în brațe, Patrick. Am spus că pur și simplu când vii în casă, salut de pe scări și după nu te mai interesează. Ceea ce este normal. Poate fi un deranj pentru mine, doar pur și simplu că nu mai vii să bați palma. Dar pot înțelege și asta nu mă duce pe mine să o înțeleg pe Bianca cu absolut nimic. Ok, dar la început, când am început să interacționez cu Bianca, de două ori mi-ai zis când am venit în casa fetelor, mi-ai punctat că nu mai salutăm. Da. Despre asta este vorba. Și lui Antonie s-a punctat că nu mai salută. Ok, eu n-am o problemă că mi-ai reproșat. Doamna Andreea! Stai o secundă, Robi, o secundă, te rog. Patrick. Da. De ce crezi tu, la cum o cunoști pe Giulia, pentru că tu o cunoști pe Giulia mai bine decât o cunoști pe Bianca, de ce crezi că ar exista această tensiune între ele două? De ce crezi că există această tensiune, aceste discuții, mai ales din partea Giuliei către Bianca? Bianca fiind fata pe care tu o placi de foarte mult timp și cu care tu îți dorești să intri într-o cunoaștere, relație, etc. Ce-o fi? Adică, de ce? De ce ar face asta? Liniștește-te. Nu, că e absurd.
Spuneai că au mai fost fete care au spus același lucru. S-a spus, da. Eu am mai zis de salut. Dar eu, cel puțin de câteva ori, nu l-am auzit nici din gură. De aia mă refeream, nu că să vină la mine. Aha. Ok, poate nu s-a auzit, dar ok, poate am momente care zic mai încet, momente astăzi cred că dacă nu mă înșel. Da, astăzi când am plecat cu Bianca, ne țineam de mână din grădină și erau trei fete și am spus: "Pa Virginia, pa Giulia, pa Alexandra." Da, pe care da, am numit-o în parte, doar că nu m-am mai dus la ele să bat palma cu ele. Am plecat direct sus. Pe noi Patrick dimineața la masă ne salută în gând. Așa. Dar eu nici nu vă salut, frate, când vin acolo, că nu mă interesează pe mine de niciunul dintre voi, eu vin acolo pentru Patrick. Dacă vă salut, vă zic bună dimineața pe conexiune, trebuie să dau mâna cu toată lumea, nu înțeleg. Trebuie să mă iau pe Robi în brațe, trebuie să mă iau pe Moldo. Trebuie să mă iau pe asta Bianca, de ce? Păi și din bună, bună, pa, pa. De ce? Crezi tu, la cum o cunoști pe Giulia, pentru că tu o cunoști pe Giulia mai bine decât o cunoști pe Bianca. De ce crezi că ar exista această tensiune între ele două? De ce crezi că există această tensiune, aceste discuții? Mai ales din partea Giuliei către Bianca. Bianca fiind fata pe care tu o placi de foarte mult timp și cu care tu dorești să intri într-o cunoaștere, relație, etc. Ce-o fi? Adică, de ce ar face asta? De ce crezi tu? Nu știu, cred că la un moment dat, prima dată s-au luat, ca să zic așa, în momentul în care a fost vorba de o gelozie a Biancăi către Virginia și cumva cred că Giulia fiind mai apropiată de Virginia, cred că a ținut mai mult să fie cu Virginia în situația asta, habar n-am. Nu... De ce să fie cu Virginia dacă eu nu m-am certat veci cu Virginia? Era vorba, aia crezi tu că a fost prima dată, că aia n-a fost prima dată, dar aia a fost prima dată pe care ați văzut-o voi. Măi, e super simplu. Ea poate nu i-a fost răutăcioasă, poate mă suportă, poate mă acceptă, poate mă agrează. Comportamentul ei câteodată, mie mi-e greu să-l accept. Și dacă vrea să țină cont că eu mă simt înțepată sau să-mi explice că nu e adevărat atunci când simt asta, bine, dacă nu, nu, eu până acum nu i-am dat curs, pentru că curs la ce credeam eu că face ea. Nu zic că ăsta e adevărul absolut pe care îl spun eu, pentru că am ținut cont de tine. Dar uite, acum n-am mai avut chef să țin, pentru că mi s-a părut că inclusiv în tine dă. Că uite, chiar asta vorbeam dar acum, că cum... că lipsă de cum, nu mai știu. Chiar da, am vorbit cu Teodora. A discuție la masă, dar nu mai știu ceva da, de zis că e lipsă de bun simț să nu saluți. Și dacă Patrick e nesimțit, dacă a fost vreodată un om care n-a avut bun simț, la limbaj. Bun simț. Pe bune acum, păi sunt răutățile tale pe care le scuipi doar ca să le spui. Eu nu scuip, eu vorbesc. Păi cum poți să zici că Patrick e lipsit de bun simț? Doar pentru că te-a salutat după scaun și nu te-a mai luat în brațe. Păi uite, ești geloasă, na. Ți-ai pierdut prietenul, asta crezi tu, dar el te respectă și te crezi vorbește frumos. Crezi că este adevăratul motiv, păi, posibil, doamna Andreea, altfel ce să pierde prietenul? Da, eu nu știu, probabil. Și eu dă că eu îi interzic lui Patrick, dar nu e adevărat. Sunt prea bună. Atât eu sunt zic. Prea bună. Sunt prea bună. Te mai lăudați singură. Eu sunt prea bună. Sunt prea bună. Punct. Eu la un moment dat am crezut că între ele este ok ce se întâmplă. Pentru că de asta am și pupat și eu, astăzi Patrick, pe cap. Și eu, și eu, vrei să te mică și înțeleg. Eu. Doar ea are derajuri la adresa mea, că eu nu i-am zis niciodată nici dă-te mai încolo. Să le aibă în continuare dacă asta îi place ei. Eu nu o să mă schimb față de tine cu absolut nimic. Ea să față facă fix ce mine, vrea că nu mă interesează. Cu Patrick, față de mine. Tu o să fii invizibilă, îți promit, din moment de față. Plâng. Am râs cu toții. Bianca, dacă nu era vorba de Giulia și era vorba de o altă fată, la fel ai fi reacționat? Doamna Andreea, exact asta am spus mai devreme. Dacă cu Virginia poate am avut mai multe discuții legate de Patrick sau... Virginia nu mi-a dat niciodată așa. Dacă a avut ceva să-mi zică, mi-a zis, am înțeles. N-am simțit din partea... Vorbesc despre tine, Virginia, nu că ai fi făcut ceva, ci pentru că ar fi putut să facă, nu? Să mă înțepe. N-a făcut-o niciodată. N-am simțit nicio către. Mi se către poate ea. Aduce o înțepătură, doamna Andreea, la da, pe mine mă deranjează. Care? O fată, dacă ar fi intrat aici în casă pentru un băiat, ar fi votat pe el prima dată pentru... Aia e înțepătură. Patrick ar trebui să știe foarte bine că a mai fost discuția asta pe aici Giulia, prin casă, doamna Andreea. Este fata, a venit aici, ai subliniat-o greșeală. Să se uite la televizor atunci, să vadă că nu am subliniat-o fix pentru ea și întrebările pe care le pun nu sunt că mă interesează pe mine ce deranjuri are ea Giulia, față cum de Giulia. Doamna deranjează lucruri, așa o deranjează și pe ea, da, Robi? Ei, Giulia tot îi spune, treabă-l pe Patrick, fă-i lui Patrick, nu știu, dar Giulia știe că Patrick e de acord cu Bianca și că o susține pe Bianca. Da, mi-a zis asta Patrick, doar că Patrick în momentul de față cred că este doar subiectiv și atât. Că dacă ar fi fost să-l întrebăm acum 3 săptămâni, nu ar mai fi fost așa de acord.
aici. Adică Patrick din nou face lucruri din cauza mea, doamna Andreea. Lucruri negative. Doamne, ba, nu minte pe Bianca, ca din cauza mea. Ba, nu știu ce nu-i face din cauza mea. Stați puțin. E normal, de ce mai repășiți? Potoliți-vă dacă un băiat se apropie de o fată aici în casă, de o fată în sensul de cunoaștere, de iubit, iubită. Pune expresiune. Nu este normal cumva să se îndepărteze de celelalte fete? Ba da, și cine a zis că nu e normal? Fete? Păi dacă că... e normal, de ce-i scoți ochii? Cu faptul că nu salută, doamna Andreea. Salutul e una, luat un braț. Doamna Andreea, da, eu aici n-am înțeles și eu că de fiecare dată am spus bună, adică nu sunt chiar așa urs să trec. Giulia, o dată când bați palma cu ea, poți te duci să bați palma cu ea. Asta am spus și eu, că eu intru și zic bună fetelor și mă duc în treaba mea, pentru că știu că timpul e limitat și profit de fiecare timp. Da, asta a spus și ea, exemplu, că nu mai dai palma, dar na, te frate și dă palma, că nu te dă. Mai, da, a zis toată lumea aici în casă că Patrick nu mai salută, dar doar la mine se vede deranjat. Nu mai salută fizic, poate. Te deranjează, ce ar putea să te deranjeze că nu bate palma? Mamă, Robi, tu acum savurezi momentul ăsta, te credem cu toții, dar abține-te o secundă. Vai, ce ador. Păi știu că mă ea asta-ți place. Mă cu suferința ta, Julia. Știu, doamne, știe toată lumea, toată țara asta știe. Ah, mă ia cu tremurat. Tu, să nu mai ia pe mine. Astăzi te-ai hrănit. Julia, da. Poți înțelege pe Patrick că vrea să păstreze pentru el și fata cu care este într-o cunoaștere, acel timp de bătaie de palmă. Da. Că salută doar din gură. Bun. Ea chiar crede ce zic, că ea te-a deranjat atât de tare acest fapt? Nu, doar i-am zis două ori de care știe el. Eu cred că i-am zis-o cu zâmbetul pe buze. Poliți-vă!